Emisiune susținută de Șape Lichide SS România, Cortina Elysium, locuințe high-end, Solax Power pentru un viitor verde. Trăim o perioadă în care construcțiile, arhitectura și industria materialelor se transformă profund, sub presiunea uriașă a sustenabilității și a noilor tehnologii. Energia verde nu mai este doar un concept aspirațional, ci o necesitate care redefinește felul în care ne construim locuințele și orașele. Aceste schimbări nu afectează doar modul în care construim, ci și cum trăim. Ne obligă să regândim spațiul în care locuim, să investim inteligent și să înțelegem că sustenabilitatea înseamnă, de fapt, un viitor mai sigur și mai sănătos pentru noi toți. Bună dimineața și bine v-am regăsit! Sunt Alexandra Conea, iar astăzi la Casa Magazin vă invit să explorăm împreună aceste transformări. Haideți să vedem care sunt subiectele ediției. Astăzi, la Casa Magazin, mergem pe șantier, unde aflăm cum se toarnă șapa lichidă și de ce este aceasta soluția viitorului, aducând precizie, eficiență și performanțe tehnice impresionante. Energia înseamnă azi independență și inteligență, iar unul dintre marii jucători din sectorul energiei verzi propune sisteme smart ce transformă locuințele în centrale eficiente. Iar în nordul capitalei, un proiect rezidențial spectaculos promite să rescrie standardele locuirii urbane și marchează o premieră în arhitectura românească. Vizităm și München, oraș refăcut cu grijă după război, unde clădirile istorice și Hofbräuhaus cu tavanele sale boltite definesc farmecul și cultura bavareză. În construcțiile contemporane, fiecare detaliu contează. Astăzi vorbim despre șapa lichidă, o tehnologie care aduce precizie, eficiență și performanțe termice remarcabile. Aflăm cum funcționează și de ce este considerată soluția viitorului. În construcțiile moderne, șapa lichidă de Ipsos devine soluția preferată pentru proiecte eficiente energetic și finisaje de înaltă calitate. Spre deosebire de șapele clasice pe bază de ciment, șapa lichidă are o densitate mult mai mare, contracție aproape zero și asigură planeitate perfectă pe suprafețe mari. Salut! Astăzi suntem într-o localitate de lângă București. Bineînțeles, așa cum v-am obișnuit, turnăm o șapă lichidă, o șapă de Ipsos. O să vă arăt mai târziu care sunt etapele turnării unei șape lichide. Cel mai mult mă bucur că în România este tot mai cunoscut acest produs și avem de la Suceava, Iași, Botoșani până la Timișoara sau Craiova, București, Constanța, în absolut toată țara turnăm șapele lichide de peste 20 de ani. Un avantaj esențial este conductivitatea termică superioară. Șapa lichidă are o conductivitate mult mai ridicată decât cea a șapelor clasice, ceea ce o face ideală pentru încălzirea prin pardoseală. În plus, permite turnarea unor grosimi mai reduse de minimum 3 cm peste țeavă, reducând astfel înălțimea totală a pardoselii. Să vă prezint acum etapele de la interior. Practic avem o casă pe 2 nivele, 110 metri pătrați pe nivel. La aceste șape, foarte importantă este pregătirea suportului și anume montajul încălzirii în parduseală. Trebuie să fie cât mai curat, cât mai etanș, în așa fel încât șapa lichidă să nu ajungă sub polistiren sau să atingă pereții, să fie totul cât mai îngrijit lucrat pentru a nu avea punți termice, pentru a evita aceste punți termice pe care nimeni nu le dorește. Un alt plus major, șapa lichidă este autonivelantă. Viscozitatea controlată îi permite să curgă și să se întindă uniform, eliminând golurile de aer. Aceasta înseamnă planeitate perfectă, cu abateri sub 1 mm pe suprafețe de 2 metri, ceea ce reduce drastic necesitatea șlefuirilor ulterioare. Șapa lichidă are o rezistență la compresiune de aproape 3 până la 4 ori mai mare decât la șapele semi-uscate tradiționale. Această caracteristică îi permite să suporte trafic intens fără fisuri, chiar și pe suprafețe de peste 1000 de metri pătrați. Foarte important la orice turnare de șape sunt cotele. După ce am stabilit ce tip de finisaje vine în fiecare încăpere, pentru că finisajele pot fi diferite, mochetă, piatră naturală, poate un SPC sau un parchet laminat, sau o gresie. După ce am stabilit aceste detalii, o să putem să setăm nivelul din fiecare încăpere, pentru că el poate fi diferit. Și avem nevoie de o nivelă cu laser,
avem nevoie de acești martori pe care noi îi setăm, îi ridicăm mai în sus sau îi lăsăm mai jos în funcție de cum avem nevoie. Bineînțeles, avem nevoie de un specialist care face treaba asta, așa că fratele meu este cel care vă va arăta cum gestionează el treaba asta cu setarea nivelului. Deci, în primul rând, dăm un nivel pe tot etajul și aflăm care este cel mai înalt punct de pe etaj. Și de la cel mai înalt punct trebuie să avem o grosime minimă a șapei peste țeavă de 3 cm. Și Coco ne arată cum verifică nivelul. Lazul a fost setat, Da? după care Vedem la... raza laser pe metru, Da. putem obține un reglaj de milimetri. Dăm tija în sus sau în jos în funcție de nivelul dorit. Bun, și așa avem mai mulți martori în încăpere. Avem într-o cameră ca aceasta, de exemplu, avem undeva la vreo 7-8 lere de nivel, așa cum le numim noi, martori de nivel pe care îi setăm. Știm sigur că nu vom greși dacă folosim astfel de sisteme, pentru că șapa va fi umplută sau ridicată la cota dorită. Umplem cu șapa lichidă până la cota setată și apoi urmează finisarea șapei prin bătaia cu bara și cu peria sau mătura de dezaerare. Un alt detaliu tehnic important, șapa lichidă se întărește rapid. În doar 2-3 ore poate fi circulabilă pietonal, iar în 24-72 de ore pierde peste 90% din excesul de apă, accelerând semnificativ șantierul. Șapa lichidă îmbracă țeava absolut perfect. După cum vedeți, ea este foarte fluidă și intră în contact cu țeava pe toată suprafața ei, de-a lungul țevii, într-un contact absolut perfect și cu un transfer termic excepțional, pentru că este un material foarte compact, nu are aer, spre deosebire de șapele semiuscate care sunt foarte aerate, foarte pufoase, așa cum este BCA-ul sau buretele sau cărămida. Noi, pentru a putea avea un transfer termic excepțional, avem nevoie de un produs compact. Cum este un beton foarte fluid, așa este și șapa lichidă. Transfer termic maxim. Șapa lichidă permite aplicarea oricărui tip de finisaj, gresie, piatră naturală, parchet stratificat, mochetă sau rășini epoxidice, fiind un suport ideal datorită aderenței și planeității perfecte. Avem contracții zero și planeitate perfectă. Este cel mai remarcabil lucru din lumea asta la o șapă, să ai abateri zero, să torni 300, 500, 1000 de metri pătrați și să nu ai abateri de planeitate absolut deloc. După 2 decenii de experiență pe piața din România, specialiștii spun clar, șapa lichidă nu e doar o tehnologie modernă, ci standardul viitorului în construcții eficiente, sustenabile și durabile. Și nu e vorba doar de tehnologie, ci și de costuri reduse pe termen lung și de confortul unei locuințe cu adevărat moderne. În construcțiile eficiente energetic, șapa lichidă devine regula, nu excepția. Energia nu mai înseamnă doar lumină în casă, ci și independență și inteligență. Astăzi vorbim despre un sistem care transformă locuința într-o centrală energetică smart, capabilă să învețe obiceiurile familiei și să reducă facturile. România intră într-o nouă era a energiei inteligente, în care locuințele devin microcentrale ce își gestionează singure producția, consumul și stocarea energiei. În spatele acestei transformări se află și unul dintre cei mai mari producători de echipamente pentru energie verde, care a creat primele invertoare hibride. Cu peste 30% din personal dedicat cercetării și dezvoltării, această companie oferă tehnologii proiectate de la zero și testate riguros ani de zile înainte de lansare, inclusiv soluții precum modulele de conectivitate 4G. Compania pe care o reprezint este cea care în 2013 a creat primul invertor hibrid din Asia. Un invertor hibrid, pe lângă faptul că îmi transformă curentul din curent continuu, cum vine el din panouri, în curentul alternativ, sau invers dacă este nevoie în mașini, rulote și așa mai departe, știe să gestioneze stocarea acestei energii în baterii și știe să gestioneze, poate și mai important, cum consumă această energie din baterii. Miza prezentului este integrarea într-un ecosistem complet. Invertoare, baterii, pompe de căldură și încărcătoare pentru mașini electrice, toate gestionate prin software inteligent, care învață obiceiurile locuinței și optimizează consumul și costurile. Toți producătorii lucrează la a dezvolta modalități de stocare cât mai eficiente și un invertor hibrid știe, cum spuneam, să
gestioneze această încărcare și descărcare în funcție de prețul energiei, în funcție de nevoile momentului, pentru că ziua, într-adevăr, consumăm puțin, sunt anumiți consumatori care poate au nevoi mai mari la anumite ore și asta știe să facă un invertor hibrid, da? Printr-un software, prin inteligența artificială, chiar că peste tot o folosim, prin scenarii inteligente, invertoarele hibride știu și software-ul, repet, de care sunt legate, știu să învețe obiceiurile de consum. Noile soluții hibride permit gestionarea simultană a mai multor circuite, încălzire în pardoseală, calorifere sau climatizare localizată, asigurând confort și eficiență maximă. Luna viitoare vom lansa pompe de căldură. Ne dăm seama că pentru a avea o locuință eficientă, nu avem nevoie doar să producem curent și ce se întâmplă când am doar panouri? Sunt frustrat că la prânz, când e producția mai mare, se oprește invertorul pentru că rețeaua nu face față și asta e. Ca să rezolvăm aceste probleme avem nevoie de stocare și avem nevoie ca consumul casei să fie cât mai mult pe energia asta pe care oricum o produc și o stochez, da? Pompele de căldură funcționează electric și sunt atât de eficiente încât pot să îmi dea tot ce am nevoie, că e apă caldă, că e căldură. Pompele pe care noi le vom lansa sunt tot hibride, pot să spun, sunt 3 în 1, în sensul că pot să funcționeze pe 3 circuite diferite și pot să-mi dea în calorifere o temperatură, în pardoseală o altă temperatură și dacă am anumite spații în care poate mi-e mai la îndemână să pun un simplu split, exact ca un aer condiționat, pot să am o altă temperatură și acolo, că nu o să bag 60 de grade într-un split. Vor ști să facă lucrurile astea și cel mai important este că vor comunica prin softul, prin Solax Cloud, vor comunica și cu invertorul și vor gestiona stocarea cât mai bine, astfel încât atunci când am soare și produc, să pot să consum din ceea ce produc eu. Dacă am un surplus, să-l bag în baterii și mai e o tehnologie, poate unii o cunosc deja, se numește V2X, bine, sunt mai multe variante aici, în care eu pot să-mi folosesc inclusiv bateria mașinii mele electrice sau hibride plug-in pentru a-mi eficientiza consumul casei. Inovația companiei nu se oprește la produs, ci continuă în fabrici ultramoderne, complet automatizate și scalabile, unde liniile de producție pot fi dublate sau triplate fără oprirea activității. Se pune accent pe soluții personalizate, livrate gata configurate, ușor de instalat în doar 30 de minute, fără cablaje complicate sau setări avansate. Și noi dezvoltăm un sistem de balcon cu o baterie care va fi de 1,9, să zic 2 kWh și care va putea fi scalată până la 10 kW și o să poți să-ți iei bateria la camping dacă vrei, cu tine la picnic, încărcată, bineînțeles, în locuința ta, în balcon și, bineînțeles, cu panourile puse pe balcon. Pentru ca tehnologia să ajungă rapid și corect la consumatori, compania a înființat centre de instruire dedicate instalatorilor profesioniști, inclusiv în România, unde aceștia sunt certificați, motivați și recompensați. Un nou concept rezidențial redefinește rafinamentul urban în nordul capitalei, combinând arhitectura spectaculoasă cu facilități exclusive și un concept de viață premium. E o dezvoltare cum nu s-a mai văzut, care promite să schimbe standardele locuirii moderne. Arhitectura are puterea de a schimba felul în care trăim, de a ne liniști sau de a ne provoca, de a crea spații care nu doar adăpostesc, ci inspiră. În România, un proiect rezidențial high-end din capitală rescrie regulile jocului și aduce în premieră un concept în care fiecare detaliu reflectă emoția locuirii, un rezultat al colaborării dintre dezvoltatori și arhitecți. Dorin Ștefan, unul dintre cei mai cunoscuți arhitecți români, care a semnat arhitectura exterioară a ansamblului, și arhitectul Eduard Baicu, responsabil pentru designul arhitectural. Am ales colaborarea pentru Cortina Elysium cu un mare nume al arhitecturii, respectiv domnul Dorin Ștefan. Ne-am dorit să fie ceva care să îmbrace toată această zonă, care să fie integrat în tot ce înseamnă natură și mediu. Este primul proiect rezidențial din România în care arhitectura, designul și conceptul de personalizare totală s-au împletit într-o viziune coerentă. Nimic nu este standard. Fiecare apartament are compartimentarea, materialele și finisajele lui. Noi, oamenii de pe pământ, noi imităm natura.
Natura este frumoasă prin definiție. Arhitectura participă la mediul artificial de viață, pentru că nu putem trăi numai în natură. Trebuie să numai în peșteri, nu? Sau numai în colibe. Și atunci ne-am creat acest mediu artificial. Acest mediu artificial la care arhitectura participă din plin trebuie să fie la fel de frumos ca mediul natural pe care încercăm să-l copiem. Eu consider că, cel puțin noi care avem această misiune de a transpune de la o idee, o hârtie, un spațiu în care să trăim, trebuie să vedem dezvoltatorul, beneficiarul, ca și un partener, nu ca și un client, ca un partener cu care negociem calitatea vieții. Evenimentul Feelings, Shapes of Emotions, organizat în cadrul Romanian Design Week, a adus în fața publicului această viziune curajoasă. O discuție despre cum arhitectura poate fi o prelungire a emoției și despre importanța colaborării între dezvoltatori, arhitecți și creatori. Este singurul ansamblu ce se construiește în această zonă, ceea ce evident că duce un pic cumpărătorul în partea superioară din orice punct de vedere. Este singurul ansamblu care este efectiv înconjurat de pădure. Ceea ce facem noi ca arhitecți este să manipulăm o materie într-un timp dat de noi, dat de mediul înconjurător și dat de natura fizică a acelui obiect. Iar în momentul în care obiectul sau mediul este mai mult decât funcțional, el capătă și emoție. Eu consider că emoția este singura trăire invizibilă a arhitecturii. Această colaborare a fost posibilă datorită unei relații de parteneriat autentic între dezvoltatori și arhitecți. O echipă care a înțeles că succesul într-un proiect high-end nu înseamnă doar materiale scumpe, ci și o idee care să-l facă unic. Este o premieră prin prisma finisajelor pe care cei de la Fenomena Laboratorii, cei cu care noi colaborăm de peste 10 ani, au avut această inspirație și inițiativă și, bineînțeles, cu acordul nostru, de a customiza mare parte din finisajele pe care le întâlnim în acest proiect. De ce au făcut acest lucru? Pentru a integra absolut totul în ceea ce înseamnă Cortina Elysium. Formele, liniile, cele care se găsesc atât pe partea de arhitectură exterioară cât și pe partea de arhitectură interioară, se regăsesc și în toate aceste finisaje. Mai mult decât o construcție, acesta este un manifest despre cum spațiul în care trăim ne poate inspira, ne poate calma și ne poate face să simțim că am găsit cu adevărat locul căruia îi aparținem. München a trecut printr-o amplă reconstrucție arhitecturală, readucând la viață clădirile istorice și integrându-le cu arhitectura contemporană, demonstrând cum tradiția și modernitatea pot construi împreună un oraș vibrant și coerent. München, capitala Bavariei, este astăzi un simbol al rafinamentului arhitectural, un oraș unde trecutul și contemporanul coabitează armonios. Însă imaginea sa actuală este rezultatul unei ample reconstrucții începută după distrugerile masive suferite în al doilea război mondial, când peste 50% din clădirile sale istorice au fost devastate. Piața centrală din München nu este doar un loc de întâlnire și de cultură civică. Este un exemplu de reconstrucție arhitecturală. După cel de-al doilea război mondial, această piață a fost reconstruită aproape în totalitate de la zero. Reconstituirea orașului nu a însemnat doar refacerea fizică a zidurilor, ci și o reafirmare a identității culturale bavareze. Autoritățile și arhitecții locali au optat în multe cazuri pentru reconstrucția fidelă a monumentelor emblematice, precum Frauenkirche, ale cărei turnuri gemene domină și astăzi orizontul orașului, sau Alte Pinakothek, una dintre cele mai vechi galerii de artă din lume. Reconstrucția Marienplatz, piața centrală a orașului, a contribuit la rândul ei la păstrarea atmosferei medievale care atrage milioane de turiști anual. Aproximativ 90% din oraș a fost distrus de către bombardamente, însă autoritățile locale au decis păstrarea clădirilor emblematice și reconstrucția lor fidelă.
München nu este doar un muzeu în aer liber al stilurilor gotic, baroc sau neoclasic, ci un exemplu viu despre cum un oraș își poate reconstrui nu doar clădirile, ci și spiritul comunitar și prestigiul internațional. Procesul de reconstrucție a durat mai multe decenii. S-a pus accent pe structura originală a clădirilor, dar și pe inserții moderne. Astăzi, Marienplatz este mai mult decât un centru arhitectural, este un centru cultural, civic și turistic. Importanța sa arhitecturală derivă tocmai din această capacitate de a-și onora trecutul, integrându-l creativ în prezent și proiectându-l spre viitor. După război, Münchenul a ales să-și refacă clădirile în stilul original gotic și baroc, ca un act de memorie colectivă, dar și ca un act de reconstrucție civică. Dar importanța Münchenului nu stă doar în arhitectura sa. Orașul este un adevărat epicentru cultural european. Kunst Areal, cartierul muzeelor, adună colecții de artă de talie mondială, de la pictura renascentistă din Alte Pinacothek la arta modernă din Pinacothek der Moderne. Festivaluri precum Oktoberfest nu sunt doar atracții turistice, ci și expresii autentice ale identității bavareze. Neues Rathaus sau Noua Primărie. Suntem în curtea interioară a uneia dintre clădirile care a scăpat ca prin minune din bombardamentele celui de-al doilea război mondial. Această clădire, construită în stil neogotic, servește astăzi ca centru cultural și găzduiește o mulțime de expoziții care pot fi vizitate gratis atât de locuitorii orașului cât și de turiști. Întregul ansamblu arhitectural din zonă păstrează farmecul urban medieval, cu străzi pietruite, fațade pictate și clădiri cu ornamente baroce și rococo. Ne aflăm în interiorul unuia dintre cele mai frumoase restaurante din lume și asta pentru că au cele mai frumoase tavane sub formă de boltă, care datează din secolul XVIII. Hofbräuhaus nu este doar un loc unde se servește bere și mâncare bavareză, ci și un spațiu de socializare, muzică live și tradiții. Astfel, München rămâne un model european de reconstrucție urbană și conservare a patrimoniului, demonstrând că arhitectura nu este doar piatră și mortar, ci expresia unei identități culturale care transcende generațiile. Ediția de astăzi, Casa Magazin, a ajuns la final. Sunt Alexandra Conea și vă mulțumesc că ați fost alături de noi. Subiectele le găsiți pe site-ul casamagazin.ro și pe platformele de social media. Vă dăm întâlnire și sâmbăta viitoare la aceeași oră, iar până atunci să aveți o săptămână răcoroasă și plină de inspirație. Emisiune susținută de Șape Lichide SS România, Cortina Elysium, locuințe high-end, Solax Power pentru un viitor verde.